Salutare și m-am regăsit la un nou videoclip. Acesta este al treilea videoclip de pe acest canal. Aici vă arătam cum arată Trifoi după o săptămână, după ce a fost cosit și 3 săptămâni. Și da, veniți cu trotinetă, așa am zis așa, estimativ să văd cam cât de înalt e pe lângă trotinetă. Și mi se pare chiar că s-a făcut foarte bine în 3 săptămâni. Adică neașteptat de bine și destul de mare. Și în videoclipul de astăzi o să vă arăt cum am minerat prepelițele și cred că cam atât. În cel mai bun caz o să mai... Da, cred că o să mai adaug un videoclip și... nu știu. Ok, o să vă las cu timelapse în timp ce minelez prepelițele și cred că cam atât va fi cu videoclipul de azi. Da, și ultimul cadru în timp ce strângeam ouăle de la prepelițe. Și aparent văd că am rătat unul, acum văd. Dar hai, l-am luat, cred că a doua zi. Videoclipul ăsta, cadrele de fapt sunt filmate pe o săptămână. Timp de o săptămână și acum creat de fapt video să apară duminică. Doar că mi-a fost lunea să le editez și na. Cadre trase. Când am avut timp și când am avut și telefonul la mine și na. Așa scurte. Ei, și cam tot a fost cu acest episod. Ne revedem data viitoare și pa!